Alo, da, vă ascult. Deci, cu ocazia că am primit 15 ani pe piața românească mobilă, s-a făcut o extragere de numere de telefoane, dintre care și numărul dumneavoastră de telefon. M-ați înțeles acum, da? Da. Deci, dumneavoastră trebuie să vă achiziționați cele 5 cartele care vi le-am spus, să aveți buletinul de identitate, un pic și o foaie pentru a nota un cod numeric bancar. Dacă nu ați înțeles de prima oară, de ce nu întreba dacă nu ați înțeles, stimate domn? Dar pe ce motiv ar trebui să cumpăr aceste cartele? Pentru că aceste cartele țin siguranța acestui premiu și știți foarte bine că orice premiu în România se impozează. Deci asta rămân ca un impozit. Ați înțeles acum? Eu zic să vă dau numerele contului meu. Aveți o foaie și o hârtie să scrieți? Cum și bag în cont dacă trebuie să-l validați întâi? Deci trebuie să vă registrez datele personale odată cu datele după cartelă, în care noi să vă dăm un cod bancar. Asta e o țeapă nereușită. Păi dacă dumneavoastră vi se pare țeapă, asta e problema dumneavoastră. O să rămâneți cu ideea că e țeapă. Am o idee mai bună. Da. Dați-mi o adresă, iar eu în scurt timp voi veni acolo. Dar nu aveți cum să ne întâlnim. Noi suntem în centrala Orange, în București. Deci validarea se face la telefon. Și v-am spus că validarea se face la telefon. Aici noi nu suntem în piață să negociem, da? Deci dacă doriți să validați acest premiu, e bine, dacă nu era și bine. Cu cine am avut onoarea, dacă nu vă supărați? Dumitru Andrei. Ce prestați dumneavoastră acolo? Nu vă înțeleg. Funcția dumneavoastră. Aia, domnule, umbli cu prostii, cu mine. Funcția directorul, mulțim. Nu v-am auzit bine, puteți să repetați? Nu e asta, să zic glumă, ora. Eu sunt șef. Da. Dar ce ești curios de asta? Am întrebat de ce lucrezi sau ce faci? Țăran obosit ce ești?